Vreau să vă prezint puntea din Dobrocina, județul Sălaj, pentru cei mai ales plecați în străinătate. Aceasta este urcarea dinspre Dobrocina spre Gura Vlădesei. Aici sunt scările cu bările de reținere. Mergem mai departe. Aici se vede puntea până la capătul celălalt. Vopsite cu ulei ars, dușumeaua de jos, podelele, plasa și gardul vopsit frumos în griu și totul este frumos, totul este în regulă. Sperăm că va fi și rezistentă, nu ca și cealaltă care la prima apă care a venit a luat-o. Pentru că aici avem la apă o distanță de aproximativ, să vedem apa, 6 metri și jumătate până la nivelul apei. Aici avem cablurile de susținere, date și ele cu ulei ars pentru protejare. Și mai departe mergem și ajungem la capătul din partea de Gura Vlădesei a punții. Cred că o să vă placă și la dumneavoastră și când o să veniți să treceți peste ea, o să ziceți cel puțin mulțumim celor care au contribuit la realizarea acestui obiectiv neapărat necesar pentru satul Dobrocina, județul Sălaj, pentru cetățenii lor și nu numai, și pentru alții care vor veni să ne viziteze satul. Eu mulțumesc tuturor, începând primăriei, constructorilor, tuturor oamenilor care și-au adus aportul, atât sufletește, cât și material, la realizarea acestui obiectiv. Mulțumesc!